Alegerea ținutei perfecte pentru Revelion e mai ușoară dacă apelăm la sfatul unui designer. Propun pentru acasă, să zic așa, sau între prieteni, o ținută, un outfit care poate să arate foarte frumos, un tricou, o bluză din catifea cu inimă decupată, având în vedere că noi avem nevoie de iubire, și când niște pantaloni asimetrici, care arată foarte bine, sunt confortabili. Însă, dacă ajungem într-un local elegant, aș propune, de exemplu, o fustă cu talie înaltă și cu buzunare, și împreună cu o bustieră care este foarte senzual, elegant. Într-adevăr este pe negru cu alb și cu gri, dar de exemplu cu o pereche de pantofi fucsia sau violet, imediat îl scoți din clasicul de culori închise. O altă variantă de club, dar un club puțin mai elegant, ar fi zona aceasta. Este un sacou rochie kimono, care poate fi purtată atât ca rochie, cât și cu o pereche de pantaloni. Bijuteriile sunt cele care accesorizează cel mai bine ținutele. Dacă vorbim de cercei, acesta este un model care se pliază destul de frumos pe orice formă de ureche. Practic, denotă o eleganță fantastică. Dacă vorbim de colier, putem să mergem pe linii clasice și automat nu vom da niciodată greș. Și desigur, dacă nu este prea mult, atunci putem adăuga și o brățară, unde avem un design deosebit, realizat special din tăieturile diamantelor. Am văzut ce se poartă anul acesta din punct de vedere vestimentar și cum să accesorizăm corect ținuta de Revelion, dar pentru ca lucrul să fie complet avem nevoie și de o coafură pe măsură și am venit la Vlad, care este hairstylist, să ne ajute cu câteva sfaturi. Trebuie să fim foarte conștienți de faptul că părul ne ajută foarte mult să scoatem în evidență anumite trăsături sau să le ascundem. În cazul unei rochii cu spatele gol, aș recomanda ca silueta să fie scoasă în evidență, accesoriile sau umerii să fie prins lejer, poate un coc sau o împletitură prinsă sau o coadă. Tendințele sunt către cât mai natural, cât mai lejer. Într-adevăr, clientele nu mai obișnuiesc să vină pe ultima 100 de metri, vizita se face înainte, focusul se face mult mai tare pe partea de vopsit sau de tuns, ca părul să fie fresh. Prețul pentru un look complet pornește de la 1500 de lei.